Iau o țeavă scurtă, dacă nu o inelară. Așa. Da, trage cu aia, că spune. Așa. Invers. Așa. Nici așa. Da. Păi să strângem. Vreau să o pun așa. Șuc. Așa. Hai. Aici. Pus. Să ce? Si? Da. Așa. Ok. Frumos. Da. Ok. Deci aici vine aia. Încă ce este? Uite, ăsta e. Stai un pic. Stai un pic. Gândim ce e asta acolo. Ăla de acolo, uite aici. Deci e un știft care vine aici. Da, da, da. Da? Da. Prin ăsta vine acolo în gaură. Da? Da, Și da, ăsta da, de aici da, este senzorul de la așa. Aici. De la diferențialul ăsta. Când vine Da, încoace, cred că da. apasă pe el. Când se mută încoace, apasă pe el. Ok. Da, cred că da. Și atunci, dincoace e bușonul de umplere. Ok. Da, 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 așa e regulă. Da? Da. Bun. Ok. Nu se vede așa sus. Așa. Ok. Un arc. Vezi? Aici, două arcuri. Da. Unul aici și unul dincoace. Atenție mare. Știftul ăsta de aici, trebuie să fie între gaura asta și asta. Nu cumva să rotim, cumva așa. Aici nu știu ce este. Nu vedea.
mișcă sau nu mișcă? Nimic. Absolut deloc. Ca să nu intre mizeria. Am Vezi? văzut. Rumentul ăla e capsat. 6000 6008Z. 680. Z-ul este recapsulat. Nu. 6008. Z. Ba da. 6008Z. Zi, cât are interiorul? Pier. Știi cât are interiorul? De unde să știu. Spune eu, 40. Nu, 40. Știam astea când lucram în combinat, știam că... Numai acolo, când batem în ăla și îl scoatem ușor, ușor. Tu iei aici și faci un pic de pârghie și aici pune mâna, să vezi. Simți că mișcă? Da, da, da. Da? Pune dincoace. Da, se simte. Da. Bun, mișcă. Ok, nu putem forța că se sparge asta. E aluminiu și se sparge. Și atunci, întoarcem așa. Și batem, ca să vadă și camera, cu bronzul, batem acolo. Ok? Da. Ok. Ținem așa, da? Îl ții așa și o bat ușor. Hai să vedem de ei. Bolțul așa. Stai să se ridică. Ce mai? El bate aici în asta. Uite. Lasă-l în pace, că și-a făcut joc deja, că am bătut un pic pe el. Dai. Ușor. Gata. Gata, a ieșit. Gata. S-a bătut ușor. Gata. Ușor. Corta. Nu, acum facem așa, nu? În jos. Așa. Gata. Și ridicat ușor de... Da. Uite, vezi? O-ringul ăsta este foarte important și să nu trebuie, uite, vezi cum l-a prins acolo. Nu l-a secționat. Da? E în regulă. Adică? Adică, uite, după sudură, cum se vede aici, ce ne interesa pe noi. Ai văzut? E ok, e sudură străpunsă, e ok și suda și în partea cealaltă. Exact. Da. Deci putem monta la loc liniștit. Deci, ce ne interesa pe noi cel mai mult, sudura de la punctul acesta. Așa. Bun, se vede foarte bine. Așa, și capătul celălalt al bolțului, aici, Exact. sudat și acolo foarte bine. Ambele E o părți, sudură foarte bună. străpunsă. Pătrunsă, adică. Da. E pătrunsă, e ok. Mai învârte până în partea cealaltă. Boltul acela, mai un pic. Da, e în regulă. E ok. La fel, interiorul grupului. Uite, aici este pinionul care vine de atac. Îngrenează cu asta, e curat, e foarte fain. Nu are joc. Nu este joc. Colei de scurgere.
fii atent aici. Grijă. Dorinel? Pornit. Trebuie să ne așezăm, că nu merge oricum. Lasă-l, lasă-l acolo. Lasă-l acolo. Așa, ăla a intrat acum. Bun. Și acum trebuie să ne punem poziția pe asta. Deci cum a fost? Da. Asta în dreptul cu astea. Așa. Nu e așa. Da. Ia desfăcă corda să vezi cum e așa, că e așa. E un lucru important, lucrul ăsta. Pentru că în știftul ăla vine chestia asta. Da. Sau nu știu ce supărare vine. Atenție la inel. E o poziție atât de urâtă și atât de mult de lucru pentru dacă pierzi ulei pe aici, e neadevărat. Treaba asta. Aici, în mod normal, puneam în garnitură, în clinghericiu. Atenție, știft de centrare care va veni în partea asta. Da? Știft de centrare. Iar bolțul de reglaj al diferențialului blocabil în partea asta. Așa, va veni peste. Aici este senzorul de Diferențial blocabil. pentru bord, pentru activare în bord diferențial blocabil, care va fi acționat de către această pârghie. Ok. Montăm la loc capacul. Înainte să punem, ștergem un pic garnitura de auciuc. La 3 mâini merge mai bine. Da. Cred că ar trebui 4. Vine și a 4, dacă e nevoie. Gata. Gata. Gata ce? Așa, ok. Acum asta. Cu grijă. Cu grijă, da? Ok. N-am uitat nici o șaibă, n-am uitat nimic. Bun. Acum, cu grijă.
asta. De la afară. Vaselină pe el. Punem vaselină pe el. Fiecare șurub, pe fiecare filet. Un pic. Aici. Să nu știu așa pe el. Ia și pun vaselină. Punem vaselină pe șuruburi, că poate mai e nevoie să mai desfacem o altă dată. Dacă e uscat, s-ar putea să avem probleme. Trebuie să avem grijă că aici există un arc în interior care îmi ține capacul ridicat și începem din zona asta. La orice capac, strângerea se face în cruce. Strâng dar nu strâng definitiv, șurubul apropii. Ok. Verificăm. În același timp se face și strângerea pe acel o-ring mare. E din două șuruburi. Dacă se strânge cu simț de răspundere, adică ușor, observăm că el s-a și așezat unde trebuie. Da? Nu avem putere să tragem de asta. Da? Ca să-mi lucreze unde trebuie. Da, el mișcă. Dea vaselina de acolo. De jos. Da? Învârtind de intrare, de axul de intrare, se învârt astea fără nicio problemă. Ok, angrenajul este corect. Apoi începem tot, apropiem și celelalte șuruburi, tot în cruce, adică pe diagonale. Și acum începem și strângem definitiv tot așa în cruce. Deci, este foarte apropiat, este ok pe toate fețele. Aici planul de separație este
etanș. Ok. Este, după cum se vede, este strâns uniform. Acum, cu toate că n-am umblat la cuplarea de 4x4, trebuie să verificăm. Cuplajul 4x4 este în acest bloc. Da? Acum el este blocat 4, adică e cuplată fața. Dacă motorașul împinge acest știft, înseamnă că a decuplat fața. Când este lăsat, cuplează. Decuplează, cuplează. Acesta face motorașul care accesează știftul respectiv. Ok. Așa, asta e verificată. Aici este bușonul de umplere și bușonul de nivel. Deci cum funcționează diferențialul blocabil? Diferențialul blocabil este acționat printr-un cablu, ca de bicicletă, care trage de acest știft și modifică, nu, că uite merge cu mâna, și modifică această poziție. Acel inel îl deschide și îl pune cam pe jumătate, dacă a ieșit față de grosimea lui. Cam atât. Mai mult nu poate să meargă. Ei, distanța asta de aici este jumătatea cealaltă, intră dar doar pe planetara din stânga, doar în această poziție, pe această roată dințată subțire. Da? Ca să nu distrugem diferențialul blocabil, întotdeauna trebuie oprit ATV-ul, cuplat diferențialul blocabil și după aia mers mai departe. Nu umblați la acest diferențial blocabil în timpul mersului. Riscăm... Nu-l cuplați. În timpul mersului. În timpul mersului trebuie cuplat, pentru că riscăm să distrugem dinții de pe planetara din stânga, repet. Planetara din stânga, planetara din dreapta nu are această coroană de dințată. Această roată dințată. Da? Deci, asta, inelul, cuplează practic în planetara din stânga. Asta înseamnă diferențial blocabil practic. Teoretic, funcționează ambele roți de pe față în același timp. Permanent. Nu? Dacă una rămâne suspendată, cealaltă se învârte. Adică cea suspendată se învârte și cealaltă care stă jos nu face nimic și rămâi suspendat. Prin diferențial blocabil, amândouă roțile funcționează în același fel. Chiar dacă una e suspendată, la fel se învârte ca și cea care e jos, pe pământ. Ok. Am explicat și lucrul ăsta. Sper că am fost destul de explicit. Acum, totuși, să mai verificăm o dată șuruburile cu un pic de forță. Că totuși aici e o suprafață de etanșare destul de mare. Încă o dată acum. Da. Este ok. E multă muncă să ajungi la diferențialul blocabil și după aia să-l dai jos, să-l pui sus și să te trezești că curge ulei din el. Pierzi ulei. Să-l dai iar jos, muncești de sarcapacele. Ok. Ultimul șurub. Ok. Bun.